Regăsiți astăzi la un nou episod de Mythos.is. Eu să zic Mythosis, așa, Mythosis. Este, să zicem așa, între ghilimele, copia lui Agario. Jocul se joacă la fel, doar că aici e pe level și jocul este de pe Steam, e free-to-play, gratis. Și are mai multe minigame-uri. Random Team, Capture the Flag, Hunger Games, Guild War, Private Rooms, Free for All, Random Team și le luăm de la capăt. Deci v-am mai spus, se joacă la fel ca Agario, e aceeași chestie, doar că aici este pe level, este pe Steam și este mult mai bun decât Agario, părerea mea. Îți poți invita prieteni să te joci cu ei și are multe bonusuri. Și să vă spun, deci, jocul ăsta avea foarte multe recenzii negative, foarte multe. Îmi spuneau oameni pe acolo că, bă, asta e copia lui Agario, că nu știu ce, dar cu timpul a avut mai multe recenzii pozitive, fiindcă oamenii și-au dat seama că e mai bun decât Agario. Bine, deci haideți să vă și arăt cam cum e jocul. Bă, cum puteți să tot cel ca și în Agario. Și, bă, am uitat să menționez că aici, în jocul acesta, banii aceia, dacă ei nu te faci mai mare, dar te ajută ca să cumperi de la... am mâncat. Pe ocazia asta vă arăt și shop-ul. Dați aici MP. Nu știu dacă am zis bine. Visit the store. Și aici este un magazin. Armele ăștia nu vi le arată în mână sau în mână. Nu vi le arată pe caracter acolo, dar va apare sub nume. Arma respectivă va apare acolo sub nume. De exemplu, dacă eu îmi cumpăr acum asta, Rusty Harpoon. Mi apare acolo sub nume că am Rusty Harpoon. Bine, deci hai să mai încercăm o dată. Uite. E chiar destul de distractiv jocul, mai ales când nu ai ce face, chiar merge la plictiseală. Hrănește-mă și pe mine. Bă, m-am mâncat. Aveți și chat. Și ai mai multe avatare. De exemplu, la început îți arată așa o culoare random, adică când e în joc poți să fie culoarea ta și roșu, și galben, și albastru. Dar nu din shop, de la... Nu știu, dar îmi dau seama dacă văd. Îți poți lua un avatar. Cum am eu, de exemplu, avatarul meu este Mortal Kombat. Poți spune diferite avatare sau poți să spui și imagine. Nu trebuie ca pe Agario, ați văzut acolo, trebuie să scrii
Da, într-adevăr, este mai bun decât Tagario, părerea mea. E mult mai dotat decât Tagario și nu vreau să... Nu vreau să zic eu... În fine, cred că ați înțeles. Fenta! Fraiere! România câștigă. Da, puțin. Da, deci cam atât cu acest episod. Mulțumesc pentru atenția acordată și noi ne revedem data viitoare. Pa, pa!